senine și fericire, la mulți ani să trăiești. la mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți. Cine să trăiască, Cine să trăiască la mulți ani, Iani să trăiască, Iani să trăiască la mulți ani. La mulți ani, puișor! Uite Ianis, uite Ianis. Ce are Ianis aici? Suflă, Ianis, suflă. Suflă tare. Fă așa, fă așa, fă așa. Ianis, haide, fă poză, fă. Așa, suflă, bagă mâna. Așa, bagă mâna în ea. Ce bună! Ce bună! Să-mi faci și mie pe meu. Și pe Adi. Adi, fă poze, nu știu. Mamă, dar ce fain e tot! Tu te las dacă vrea să filmezi! La mulți ani, Ianis, da să bine? aici. Ne faci? Am făcut. Da? Nu, acum fiecare.